Ele vreau în excursie. Bibi, respect. Tu ai zis 22. Mai puțin. Bă, stai. Uite-te, bă, stai. Ce faci ca nu mai am bateria, am 4% bateria. Abonez și eu, cum te cheamă? Best Kyle. Uite cum pot să fac cu ochii. Bă, știi ce zis el iar? What? Bă, așa o zis, bă. Cum ți se vede prin ochelari? De fie dor de pui. Mie sau ție? Bă, ce dor. Lunar, Sonia, uite-te prin ochi. Uai, cum ți se face ochii. Știi cum a zis el? Bă, ce dor o să fie mie de ăsta. Bă, l-a arunc milionul meu și dă-l în pizda, bă. Bă, aruncați-l acolo. Ce ai, bă? Bă, ești prost că nu l-ai. Bă, dă-l în pizda, bă. Și că, bă, ce dor o să fie mie de ăsta. Dă-l în pizda, mă, zi. Ce-i drag? Câte ore mai avem? Mai avem vreo 5-6. Da, până plecăm acasă. Până plecăm acasă. Până ajungem acasă. Ajungem târziu. Câte? 5 ore ne ia până Zodrum. Uai, ajungem la 11. Peste 11 ore. E ora 12. Da. 11 ore pe drum. 2 seara. Bă, abia așa, una lui și una lui. Să dau cu piciorul. What the f... credeam că ți s-o... ce vrei? Deci, Matei îi place de față și el vrea să fie cu ea, dar ea nu vrea să fie cu el. Simplu. Uite pe la Claudia se plimbă de aici de 5 minute. Și uite, acum mergem la vale și mergem la locul de joacă. Cred, nu? Nu există, cred. Cred că mâncăm. Mergem la restaurant, Bibi! Mergem la restaurant. Nu, mergem la vilă cu noi. Ce vilă, mă? Mergem la o vilă, la vila ceva cu brânz. Și ceva... Ceva... Loc de joacă. Ești în parc și îți dai... Lol, acum. Salutare. Uitați telefonul. Bă, ce că la mine, unde-mi telefonul? E pe selfie stack. Bă, dar asta cam înclinat. What's up, guys? Eli. Bă, hai să faci și tu un film. Bă, filmare. Da, nu are lunalitate. Hai, Matei, azi. Stai, nu să-mi scot kendama. O să-mi scot kendeama. Stai, când vine cu urmă. Unde-i ursul? Căcatul chestia. Tovarășul Elion. Oprește, filmare. Nu. Hai, Adam. Tovarășul Adam. Bă, Adam, cineva. Bă, dar nu ia. Ce vrea să-mi facă post? Venim în sus, de la Mănăstire, urcăm în sus, da? Pe jos, pe-i doi. Cine a călcat? Nu călcați, aveți grijă. Ia căcat. Să căței pe răhăței. Stai acolo! Unii strași pot călcați. Aici e pe tabăra unde ne toate.
Aici ne jucăm. Aici ne jucăm. Aici e tabăra. Uite-te, uite, mă. Matei. Bă, Matei, vezi că nu te filmezi. Că ne întoarcem înapoi, de la masă. Filmezi. Nu zi și tu pădurea, că altceva noi ce facem. Frumoasă. Miroase frumos. Teren de fotbal. Are Eusebiu. Are Eusebiu de Champions League. Băi, tabăra. E tabără. E tabără. N-ai voie că e tabără. Ba da. E tabără, n-ai. Da, e tabără, man. Ai pus mâna vreodată pe tine? E tabără. N-ai voie să te joci în tabără, doar dacă ai plătit-o. Și costă grămadă tabăra. Da. La mâncare. Lenescu dă de o grămadă de ori fail cu Kendama. Băi, călcați! O călcat comerciale. Ia. N-am călcat. Ba da, uite-te, mai N-am călcat. Mai uite-te da, să vezi. Mai uite-te pe vârful bambucului, pe vârful bambucului. Pe vârf, tu nu vezi că e Pe curat? vârful de talpă, bă. Nu, e curat, man. Da, uitați-vă aici. Bă, arată când dau eu like pop. Da, dă fail. Aha, fail. Am filmat pe el. N-am călcat. Tu nu ai. N-am călcat. Am dat pe lângă el. Eu, bă, fac ăsta. Fail. Alex a călcat. N-am călcat. Du-te pe vârf. N-am călcat. Tu ești torb. Îți trebuie ochelari. Uite cât ți-ai dat. Uite aici. Fac Ayrton. Ayrton. Fail. Bă, dai Ayrton. Fail. Și că am călcat, am călcat. Uite aici. Uite dacă s-au călcat ăștia. E soi, cai. Uite cel mai mare arahăr. Era 11. E ciudat arată. Hai, bă, filmează-mă cu joc. Știi cum să face doamna poză? Nu știi cum se dă mai ușor begin. Uitați-vă aici. Uitați-vă. Când vreți să băgați cu gaura, nu faceți așa. Nu faceți așa. Faceți așa. Uite așa, aruncați în sus. Uite așa, uite-mă. Nu o să fie unul ocupat. La ăla, la Aruncați în sus. Uitați așa, uitați. Bă, dar te bași prea în față. Hai să vedem dacă e. Cred că te văd de pe Da, are grip. În pace. Lasă că nu mușcă. Dacă ați călcat, erați. Are amprente. În autocar nu ca o amprentă. În autocar nu o să putem sta. Sebi, eu când te văd. Am călcat eu. Ce, și tu-ai călcat? Bă! Ce? Elian, era să șteargă filmarea. Ii, ce rahăței mici. Bă, băgați-mă în urmă cu grupul. Aici. Fac cărtă. Ia, aveți grijă. A ce, mi-e frică de câini? Da. Mie nu mi-e frică de câini. Mașina. Că pe acolo fi. Mașina. Uite aici. Pe partea dreapta. Se merge. Dacă n-a dat. Nu lăsați
Câte minute am filmat? 10. O, da? Era să scap acum telefonul. Când Se vede că e umbră, trebuie să... ajungem la restaurant, o să fac filmarea, să pun pe YouTube. Nu, pui pauză și mai filmăm pe drum. Drumul ăsta a fost bombardat de căcăței. De oi. Doi. Nu v-au auzit. Bă, Ce? da, stai. Bă, dar trebuia să mai fie un prieten bun cu noi. Și să fie cei 3 mușchetari. Aici? Ia, filmează. Filmează. Mai sus îi. King Dama. Nu dai tu King Dama. Nu dau. Adică ce ai? Nu, bă. Ce ai King Dama? Să pui aici, Bila. Uite, să pui aici. Ăla e Queen, să pui aici, pe chestia asta. Ia, cum bă, că nu văd? Du-ți Dama! Uite, asta, așa? Da. Hai da fel că ai pus mâna. Și în plus și mâna. Uite aici, uite aici. Stai cu tine. Uai, și aproape a fost. Da, de-abia dacă dă prietenul meu Eddie Queen și vrei de tu King Dama. Are pe comandate? Bă, Ai da, fail, King e Dama. fail. Dar nu îi. E fail. Un fel de bird. Nu e niciun fel de bird. Numai că pui pe alt... Ce hotel mare. Marginea la Basecamp. Marginea Basecamp. Basecamp. Cei 3... Să vii noastră mai față. Să fie cei 3 mușchetari de la răsărit. Bă, acum nu se vedem atât. Cei 3 mușchetari de la răsărit. Bă, era o schemă, uite așa. Și bagi așa. Bă, dar e ce s-a urcat așa mult? Uite așa, da. Da, ce audiare e? Dacă merge, era numai o linie așa. Nu faceți copiii, nu faceți Basecamp Asta așa, că e acasă. de nubi. Așa. Faceți așa. Pentru că e de profesor. De fapt, noi nu suntem... Da. Fac! A, dar de la umbră nu se vede. Yes! Când e umbră trebuie să filmezi de la departe.